Hei, bună, numele meu este Corina și astăzi mă gândeam să vă arăt ce se găsește în portfardul meu. Înainte de a te apuca de un make-up, este foarte bine să-ți hidratezi fața cu o cremă înainte de a aplica fondul de ten sau să folosești o bază. Eu nu prea folosesc bază de machiaj, am una singură și pe asta am primit-o de la o prietenă, cea de la L'Oreal, și mă dau atunci când îmi fac un make-up pentru job, dacă am un eveniment, dar eu nu prea stau să folosesc bază de machiaj. Toată lumea îmi spune că am buzele foarte mari. M-am gândit că dacă vin și Crăciunul, vin sărbătorile, să mă dau cu niște roșu, dacă tot vreau să prezint produsele cu care eu mă machiez. Eu nu sunt o make-up artistă și vă voi arăta 4 fonduri de ten pe care eu le folosesc. O să încep cu cel mai scump. Este Lauder, pe care toată lumea îl mediatizează, într-adevăr este foarte bun, dar eu îl folosesc doar dacă am evenimente importante, pentru că acoperă foarte bine și îți încarcă foarte rău fața, deci nu este de zi cu zi. Pe cel de la Maybelline, pe care cred că îl știți, este apărut cam de curând pe piață, dar are o acoperire foarte bună și merge să-l porți zi de zi. Unul care are acoperire foarte mare și chiar vă recomand, dacă vreți un fond de ten cu acoperire foarte mare, acesta de la Flormar este 60 de lei. Mă, dar chiar îți acoperă orice coșuleț și este super ok pe față și nu se vede urât. Iar al patrulea este cel de la Revlon. Este, vezi, domne, varianta ieftină de la Estée Lauder. Doar că din punctul meu de vedere nu este chiar așa. Eu le folosesc pe amândouă de câțiva anișori, doar că acesta, scuzați-mă pe mine, dar nu prea are nicio legătură cu ăsta. Acesta nu prea are acoperire, să ne înțelegem. Este într-adevăr de zi cu zi, dar nu prea are acoperire și cu asta am încheiat. Vreau să vă arăt acum și anticearcănele pe care eu le folosesc. O să încep cu cel de la Maybelline, Anti-Age. Măi, este super interesant acest anticearcăn, chiar își face treaba, este în jur de 40 de lei, depinde, puteți să-l cumpărați și la ofertă, dar pe acesta l-am recumpărat, este a treia oară de când îl recumpăr și sunt mulțumită de el. Pe acesta de la Essence, să știți că produsele de la Essence sunt chiar foarte bune. Dacă vă uitați la tutoriale, cum eu sunt obsedată de tutoriale, o să îl găsiți că este un produs foarte, foarte bun și într-adevăr l-am cumpărat, l-am testat și am fost foarte încântată de el. Chiar are o acoperire destul de mare și este doar 13 lei. Îl găsiți la DM sau DM, cum vreți să-i spuneți. Altul pe care l-am încercat a fost cel de la Maybelline, Fit Me. Doar că nu știu dacă am avut eu ceva în perioada aia la ochi, dar mă dădeam și mă înstura foarte tare ochiul și zona aceasta. Nu știu dacă este de la el sau am avut eu o sensibilitate în perioada aceea, pentru că nici nu l-am mai refolosit de atunci, cu frica că poate pățesc ceva și oricum am ochii destul de sensibili, dar când l-am aplicat, să știți că era foarte ok, am auzit foarte multe persoane încântate de el, dar nu pot să zic că nu o să-l mai încerc, o să mai încerc, dar acum chiar mă folosesc de asta până se termine și după aceea cred că o să mai revin și la asta, să văd dacă într-adevăr am eu o problemă sau e. Am această bază de ochi de la Essence, din nou Essence, este în jur de 15 lei și își face treaba, dar la fel o folosesc înainte să mă duc la un eveniment pentru a-mi rista mult mai bine fardul de la ochi. Iar ca palete, am această paletă de la NYX. Haideți să vă arăt așa. Cam astea sunt culorile. Nu știu dacă observați, dar sunt destul de nude culorile. Eu, într-adevăr, o folosesc pasta, pasta, pasta și cam atât. Adică, rar să folosesc chestii colorate la ochișorii mei. O mai am pe cea de la Sleek. După cum puteți observa, la fel, culori nude. Pe asta îl folosesc pe post de iluminator. Deci, toate nude. Și închid.
și-a mai primit una din Anglia de la mama, pe care chiar o folosesc pe aceasta, chiar o folosesc pentru că este minunată. Din nou, culorile sunt iod, dar asta deja e folosită maxim, maxim. Deci e paletuța care mie îmi place cel mai mult. Nu am foarte multe palete, pentru că, după cum puteți observa, cam toate culorile sunt aceleași. Nude, crem, roz, pudră, tam, tam. Și mai am una pe care am primit-o de la prietena mea cadou, de la Zoeva. Mi se pare așa super căruță de gentuță. Să nu vă așteptați, da, la alte culori. Nude. Toate, adică acestea trei de aici, sunt mate. Bineînțeles că folosesc pudră, o pudră pe care eu o am de mai bine de 6 ani. Nu o să o vedeți așa neam, oricum nu am mai are sigla, este cea de la Rimmel London Stay Matte. Credeți-mă, nu am cu cealaltă pudră să o compar, pentru că este pudra mea prețioasă, de care nu o să mă despart niciodată, pentru că încă nu am găsit nimic care să mă satisfacă și să-mi reziste pe față așa cum îmi doresc eu. Am una în geantă, am și una în portfelul meu. În caz că vreau să-mi fac dungile faimoase de tuș cu care nu mă pricep și în primul rând nu prea le fac, deoarece eu am gene. Acum nu prea mai am gene, dar trecem peste subiectul ăsta, este cel de la Kalos. Cred că este 10 lei, 12 lei, o chestie de genul, eu îmi fac treaba cu el, e cu, nu știu cum să vă zic, perie din aceea moale. Nu prea îmi plac cele cu băți în acela tare, pentru că nu știu, nu-mi place, mi se pare că nu se uniformizează bine dunga și ble, ble, ble. Trecând peste linia faimoasă de tuș, pentru că nu am cum să vă arăt și unii rimel, pentru că eu nu folosesc de 4 ani rimel, o să trecem la rujuri și crioane de buze, unde la fel nu văd de ce ați face o mare investiție, pentru că sunt foarte multe produse la prețuri accesibile și sunt foarte bune, cum ar fi cel de la Melchior. Acesta este... este un maro, este perfect. Eu la fel de el nu mă despart. Eu de obicei, dacă îmi place un produs, îl recumpăr până mă satur eu de el și nu prea mă satur. Din moment ce este bun și nu m-a deranjat la nimic și și-a făcut treaba cum a fost de la dat Dumnezeu, n-am de ce să-l schimb, da? Cel de la Flormar, care este 13 lei, la fel, au o grămadă de nuanțe, chiar își face treaba. Am unul de la Shee, pe care îl găsiți tot așa la DM, încă unul tot de la Shee, un mov și un roz nude, și mai am unul de la Golden Rose, un maro. Dar la fel, vă zic, eu sunt foarte încântată de ele, nu am nimic să le reproșez, perfecte. Iar rujurile mele sunt, bineînțeles, cele de la NYX, sunt mai multe. Deci cum sunt ochișorii mei fardați, așa sunt și buzele mele de obicei, da? Sunt maro deschis, maro puțin mai închis, maro și mai închis. Acestea le folosesc eu de obicei. De curând m-am îndrăgostit de cele de la Sephora. Acestea sunt un maro și un roz, cam așa sunt. Într-adevăr, rezistă foarte mult pe buzele mele. Mi se par, într-adevăr, puțin cam scumpi cele 60 de lei, pentru că sunt destul de micuțe. Nu știu dacă scrie aici. 5 ml, iar cele de la NYX au 4 ml? Cum mai va vine asta? Really? Păi eu credeam că asta este mai mare decât ăsta. E ceva ce nu se pupă, sau nu înțeleg eu. Da, fail de la turururururu. Aie, chiar cred că o să mai cumpăr încă un rujuleț de ăsta.
Bineînțeles, tot nude, pentru că mi-a plăcut. Și oricum, un ruj, gândiți-vă că te ține și te ține o grămadă. Adică nu e ca și când l-ai terminat într-o lună, că doar nu te dai după fiecare țigară, după fiecare gumă pe care o mesteci sau mâncare sau mai știu ce. Nu știu, un ruj care mie mi-a plăcut foarte mult, m-a ținut aproximativ un an și am fost foarte încântată de el, doar că s-a terminat și l-am cumpărat pe acesta, de care la fel sunt foarte încântată. Ca pudră, blush mai exact, folosesc două. Una este cea de la Sephora, pe care o am de mai bine de 2 anișori. Ca să ne înțelegem, da? Uitați, mai are o grămadă. O grămadă! Adică am dat 20 de euro, 18 euro pe ea. Dar, credeți-mă, încă o folosesc. Pe aceasta chiar o folosesc în proporție de 95% zilnic, pentru că este minunată. Minunată. Și încă una pe care am luat-o de la Sephora este cea de la Hoola. Hoola! Este tot așa nude. Dar aceea pot să folosesc și seara. Aceasta e mai mult așa de zi, dar pe mine nu mă deranjează să fie mai îmbujorată și ziua, da? Deci, dar după cum m-ați observat, am folosit-o și pe asta destul de mult. Și am cumpărat o varianta mică, pentru că, nu știu, și asta o am de un an. A, și încă un lucru să nu uit să vi-l arăt, este un iluminator, pentru că toate fetele folosesc acum iluminator. Eu nu sunt foarte încântată de iluminator, nu mă întrebați de ce, dar îmi place de obicei să am fața mată, nu sclipicioasă, este acesta. Este cel de la Becca. Este foarte, foarte pigmentat. Nu știu dacă se vede pe fățuca mea, dar este foarte pigmentat. Ia. Da, e foarte pigmentat. Mi l-a luat tot o prietenă, a fost în jur de 60 de lei de la Sephora, tot varianta mică. Dacă vreți, chiar cumpărați-vă variantele mici, pentru că o să vă țină foarte mult, credeți-mă. De ce să dai 2 milioane pe ea varianta full size, când poți să-ți iei cu 60 de lei varianta mică și o să te țină oricum cel puțin un an. Știi ce zic? Acesta a fost clipul meu cu produsele pe care eu le folosesc. Sper că v-a plăcut. Dacă aveți întrebări, vă rog să mi le lăsați acolo în comentarii. Acesta a fost un clip cerut de voi. Vă super pupicesc și ne vedem data viitoare. Mm-hmm.